Bună sfârșitilor! Astăzi voi face un nou video, 24 de ore în roșu cu o abonată. Stați să intru, revin după ce intru. Ia ca uitați-vă, stați puțin că... Uitați-vă pe abonată, haideți să zicem. Hai să începem. Să începem. Uitați-vă. Zi bună tuturor! Zi bună tuturor! Zi bună tuturor! Haideți să vedem. Da. Uitați-vă pe ea, este foarte frumoasă și să știi că îmi place foarte mult de tine. Bună tuturor! Da, ne facem în roșu. Începem cu hainele. Hai să începem. Începem cu hainele. Începem cu outfitul. Ne întâlnim la spawn. Ok. Da. Haideți să ne îmbrăcăm. Prima disciplină, după ce sunt gata. Bine. Haide, tu du-te, dar eu o să mă schimb în când, ok? Da, sper să fie o față roșie, dacă nu... Ok. Sunt foarte multe fațe roșii. Putem să ne o punem pe care? Pe aceasta? Da, eu zic că este destul de roșie și aceasta, dar nu vreau, nu. Deci nu sunt frumoase deloc, așa că ne pun pe aceasta. Nu-mi place chiar așa de tare. Acum părul, haideți să ne-l schimbăm. Eu vreau sincer. Sper că abonațica mea frumoasă te schimbi acolo, ok? Îmi pun acest păr? Ok, haide acum să ne vopsim. Uitați-vă, ea acolo se schimbă. Ok. Da, sper că mă auziți. A scris ceva? Ok, nu a scris ea. Așa, acum ne schimbăm outfitul, hainele. Acești pantaloni toți sunt roșii, putem să-i punem, dar nu-mi plac mie. Ea și-a luat de-aia un pantaloni aceștia, înseamnă că nu ne luăm pe aceștia. Nu vreau ca să o copii, să știi că nu te copii, să știi. Putem și aceștia, dar putem mai degrabă și aceștia. Haideți să ne luăm pe aceștia. Haideți să ne ducem mai aici, ca să nu ne vedem una pe alta. Stai că nu este lumină. Aici, haideți să ne ducem. Știi că... Bă, dă-mi pace, Bilo. Acum coftița. Să știți că debila aceasta nu-mi dă pace să filmez un videoclip cu abonățica mea drăguță. Dar gata, nu-i fac mică. Putem și aici asta să dau mai încet, să nu o auziți. Așa. Putem și aici asta. Dar se vede măicuța aceea. Eu sunt gata. Să știi că eu sunt gata. Dar haideți să ne mai punem ceva, că au pus aici foarte multe lucruri. Sper să fie ceva roșu. Nu știu, poate o purcică. Ceva de genul ăsta. Și uitați-vă că suntem aproape îmbrăcate
Tot una. Cum așa? Oh my god! Ce s-a întâmplat? Oh my god, deci suntem îmbrăcate tot una, dar eu vreau să sunt ok, sunt gata și eu. Haideți să scriem că gata, nu vreau să mai pun nimic și eu. Gata, s-a descărcat și eu. Uitați-vă, aproape suntem la fel. Am gentuța asta, dar nu nimic. Lasă că o... Lasă-o. Acum ne ducem? Unde ne ducem acum? Haideți să o întrebăm. Unde ne duce acum? Scrieți în comentarii, da? Da? Da, prețeți în comentarii. În comentarii, da. Da, și... Cine este cea mai frumoasă din noi? Da, este cea mai frumoasă din noi. Eu nu știu, cred că amândouă, doar suntem la fel, mai pantalonii nu coincid și părul. Mai frumoasă din noi, da, eu știu. Să votați acolo în comentarii. Dacă mai vreți să fac genul cu abonați videoclipuri. Pentru că îmi place foarte mult. Mai facem un video. Hai acum o casă, încă nu s-a terminat video. Hai să ne alegem o casă. Hai să ne alegem o casă. Așa, stai să o iau în brațe și să ne ducem la numărul 11. Haideți, nu, că nu această casă. Haideți, această casă, nu știu de ce, dar în fine. Nicoleta, da, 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 da. Haideți să o vopsim în roșu. Roșu. Hai, abonați că te cheamă pe YouTube. Stați să opresc puțin după ce revin. Da, și haideți să trebuie în casă cât mai repede, că sunt nerăbdătoare. Haideți să scriem la abonațica mea frumoasă cum mă cheamă pe YouTube. Zi. Am spus Nicoleta Pisicuța. Pisicuța. Nicoleta Pisicuța, așa mă cheamă. Dar am zis, nu? Eu v-am zis, dar nu vouă, că voi nu erați atunci. Așa că așa mă cheamă. Așa mă. Încearcă. Încearcă. Nicoleta. Bă! Ok. Nicoleta. Da. Și ce poză ai? N-am nicio poză. Un cerculeț.